Aceste semințe au peste 10 ani, unele poate chiar 15. Nu știu dacă mai pot încolți, dar dacă reușesc, înseamnă că grădina tatălui meu poate trăi din nou. Povestea lor începe cu mult timp în urmă. Sunt plecat din România de mai bine de 20 de ani, dar încă mi-aduc aminte foarte bine de grădina de legume de acasă. Acum 30-40 de ani, aproape fiecare familie din zona rurală își producea singură hrana. Animale, cereale, legume, fructe. Cu alte cuvinte, oamenii erau autosuficienți. Eram copil când am avut primul contact cu grădinăritul, apoi adolescent, mai târziu tânăr la început de familie. Îl ajutam pe tata la săpat, la semănat, la cules. Era o grădină simplă, dar plină de viață. Majoritatea legumelor erau crescute din semințe păstrate de la una la altul. Metode simple transmise din generație în generație. Sau se cumpărau răsaduri din piață, dar și acelea proveneau de la oamenii din sat. Erau soiuri vechi, soiuri care existau de sute de ani. Viața m-a adus în Italia. Au trecut ani, am lucrat în multe domenii. Prin 2012 am ajuns să lucrez într-o livadă de struguri. Patronul de acolo avea o grădină de legume. El cumpăra răsaduri din magazinele specializate, răsaduri F1. Într-o zi m-am gândit și am spus patronului dacă nu ar fi bine să încercăm și câteva soiuri din România, de acasă, soiuri tradiționale, semințe de la tata. Așadar am sunat pe tata și am spus să-mi trimită semințe de ardei gras, ardei capia, gogoșar, castraveți, dovlecei și câteva soiuri de roșii. Tatăl meu avea un obicei. De fiecare dată când găsea o roșie mare, după ce consuma roșia, dădea la o parte semințele și le conserva. A făcut asta pentru mai mulți ani la rând. Alegea roșiile cele mai mari de pe plantele cele mai sănătoase. Ajunsese să aibă roșii de 700-800 de grame. El le spunea simplu, roșii mari. Pentru mine erau roșii gigant. Îmi aduc aminte și acum primul sezon în grădina patronului. Roșiile au crescut uriașe, dulci, aromate. Exact gustul pe care îl știam din copilărie. Pentru câteva momente, parcă m-am întors în timp. Asta a durat mai bine de 3 ani de zile. Problema este că eu nu aveam experiența tatălui meu. Nu am păstrat semințele. Tata a îmbătrânit, apoi s-a stins. Grădina a rămas pustie. Eu în Italia, fratele meu cu muncă la oraș. Dar anul trecut am avut din nou ocazia să cultiv legume aici în Italia, la prietenul meu Ugo. Are o grădină superbă. Am cumpărat doar răsaduri F1, pentru că doar aceste răsaduri se găsesc, acești hibrizi F1. Și atunci mi-am adus aminte de grădina tatălui meu și de acele semințe tradiționale. Și m-am gândit, oare or mai fi semințe vechi prin Debara? L-am sunat pe fratele meu, l-am rugat să caute și surpriza a fost uriașă. Le-a găsit. Am plecat imediat spre România să le recuperez, să pornesc acest sezon cu aceste semințe tradiționale. Niște roșii și dovleac 2015. Aici avem semințe de roșii 2013. Mari. Aici roșii mici. ...2011. Sperăm să mai fie bune semințele astea. Eu am pus și au mers. Aici avem ridic. Nu pot să scot ăsta. Ridic 2011 iară.
sau 2010. Și aici ți-am pus ardei și dovleac. Ție dovleac nu ți-am trimis, dar... Bun, văd eu ce reușesc să le fac să încolțească. Acum trebuie să fim realiști. Nu știu dacă aceste semințe mai pot germina. Dar dacă o mică parte din aceste semințe reușesc, atunci povestea continuă. Acest videoclip nu este făcut să demonstrez că semințele pot încolți după 15 ani. Poate vor încolți, poate nu. Ideea este alta. Vreau să încurajez oamenii să păstreze semințele tradiționale. Odată pierdute, sunt pierdute pentru totdeauna. Și odată cu ele o parte din identitatea, din cultura și din tradiția noastră românească. Și așa, aceste semințe sunt deja pe cale de dispariție. Primul pas va fi testul de încolțire, de germinare. Am aceste minisere de la Lidl. Noroc pe mine găsind acest set de minisere. Văd că sunt și păhărele pentru crescut plântuțele. Nu au găuri de drenaj, o să trească să le fac găurile de drenaj. Dar până să le pun în aceste alveole cu pământ, vreau să grăbesc puțin procesul și să și observ procesul de încolțire. Așadar, voi folosi exact metoda tatălui meu. El era cam de fiecare dată în întârziere cu răsadurile. Când toți vecinii aveau deja răsaduri măricele, el de-abia atunci punea la încolțit. Și ca să grăbească procesul, să-i ajungă pe ceilalți din urmă, să-i ajungă pe vecini, folosea o bucată de bumbac umedă și punea semințele acolo la germinat. Eu voi folosi acest șervețel și, bineînțeles, aceste minisere. Pe mine tehnologia mă ajută puțin. Nu erau aceste minisere în livada tatălui meu. El le punea pur și simplu într-o farfurioară, punea o bucată de bumbac, acoperea cu altă farfurioară ca să rămână umiditatea constantă. Când semințele erau deja puțin germinate, le punea în fel și fel de recipiente cu pământ de grădină, nici măcar nu avea el turbă sau pur și simplu o făcea tradițional. Pe mine tehnologia, cum vă spuneam, mă ajută și cu substratul și cu aceste minisere. Voi pune în fiecare miniseră, am 4, voi pune mai multe semințe, mai multe soiuri la încolțit. Le umezesc foarte bine. Important să semnez toate aceste soiuri. Ele sunt scrise. Tatăl meu avea obiceiul să le conserve și separat, să scrie pe fiecare punguliță ce fel de semințe este, ce fel de soi și anul când a fost recoltată semința. Am aici din 2013, din 2010, 2011, 2015. Sper să avem noroc. Așadar, vom observa zilnic aceste semințe. Sper să reușesc să fac și următorul clip. Sper să am ceva semințe încolțite. Am și de ardei iute, am și de dovlecel românesc, că sunt sătul de zuchinele așa lui italieni. Nu poți să faci o mâncare ca lumea de dovlecei. Nu știu ce rezultat vom avea, dar merită încercat. Poate undeva în aceste semințe viața încă așteaptă. Au trecut 3 zile de când am pus semințele la germinat
și deja se vede o schimbare clară. Semințele s-au umflat, au absorbit apă. Acesta este primul pas. Se hidratează, se pregătesc. Dar asta nu înseamnă că au germinat. Trebuie să mai așteptăm. Voi verifica și mâine. Am revenit să verific din nou. Inițial am crezut că suntem în a 4-a zi. Am verificat și de fapt sunt doar 3 zile. Cred că emoțiile și așteptarea m-au făcut să pierd noțiunea timpului. Dar uitați aici. Se văd niște puncte foarte mici, alb, crem, ca niște virgule. Ăsta este primul semn real. Asta înseamnă că semințele au început să germineze. Nu toate sunt la același stadiu, dar procesul a început. Și sincer, pentru semințe de 10-15 ani, nu mă așteptam să reacționeze atât de repede. Și mai e ceva. Mirosul. Este un miros specific de aer închis. Nu este un miros neplăcut. Nu știu cum să vă explic exact, dar mi-aduce aminte de copilărie. Este un miros ușor plăcut. Deci, după doar 3 zile, avem primele semne de viață. De aici înainte, lucrurile vor evolua destul de rapid. Voi urmări atent și vedem unde se ajunge. Nu pot să mă abțin. Trebuie să fac câteva poze. Este un moment pe care nu vreau să-l pierd. E posibil ca acest moment să nu îl mai revăd. Suntem în ziua 5 și lucrurile au evoluat mai repede decât mă așteptam. Majoritatea semințelor au germinat în proporție de 70-80%. Ieri, radicula avea undeva la 1 mm, acum multe au 5-6 mm, unele chiar 1 cm, mai bine de 1 cm. În ultimele 24 de ore, practic s-au dublat. În momentul ăsta nu pot să le mai las pe șervețel. Radicula este destul de dezvoltată, așa că a venit momentul să le trec în substrat. Am mai observat ceva foarte important. Celelalte semințe nu dau încă semne de viață. Nici ardeiul, nici dovlecelul și nici semințele de ridiche. Și mai sunt și alte semințe de la alte soiuri de roșii. Roșiile mari au germinat foarte rapid. Se vede că celelalte mai au nevoie de timp și este normal. Nu fiecare plantă reacționează la fel. În plus, a trecut foarte mult timp pentru toate aceste semințe. Poate că unele dintre ele chiar nu vor germina. O să le mai dau timp și vedem în următoarele zile ce se întâmplă. Până atunci putem trece aceste semințe, care deja sunt dezvoltate, în pământ. Am pregătit un substrat ușor, pământ de flori cu aproximativ 20% perlit, este aerat și păstrează bine umiditatea. Folosesc aceste alveole de la Minisere, le-am pregătit, am făcut găurile de drenaj pentru că nu aveau, iar cu un creion îmi fac mici orificii pregătite pentru a pune semințele la încolțit.
în momentul de față sunt doar germinate, urmează încolțirea. O să folosesc o pensetă să nu ating radicula, apuc sămânța de partea mai tare și o așez cu radicula în jos. Apoi acopăr ușor 3-4 mm cu pământ. În etapa asta trebuie doar foarte puțină atenție. Radicola este foarte fragilă și se poate rupe foarte ușor. Umesesc bine tot substratul până în profunzime, dar fără să băltească. De aici înainte urmează etapa de răsărire. Și acolo lucrurile devin și mai interesante. O să urmăresc îndeaproape evoluția lor. Uitați-vă puțin la ele. Par niște frunzulițe simple, dar de fapt aici începe totul. Acestea nu sunt încă frunzele adevărate. Se numesc cotiledoane. Sunt primele forme de viață vizibile ale plantei, primele ei mâini întinse spre lumină. Apoi tulpina. Pare atât de fragilă și subțire, dar este suficient de puternică să ridice planta spre lumină. Rămânem uimiți și de rădăcină. Ea este primul contact cu pământul. Firavă și totuși reușește să împingă planta în sus. Totul este perfect. Noi putem doar asista. Suntem în ziua 8 și aș putea spune că aproape toate plântuțele au răsărit. Au fost semănate semințe deja germinate. Deci procentul este undeva la 98-99%. Două dintre ele de-abia acum încearcă să iasă la suprafață. Majoritatea au cotiledoanele dezvoltate, sunt plântuțe serioase, destul de puternice, au undeva la 2 cm, 2 cm jumătate înălțime. Eram foarte curios ce fac ele în timp ce eu dorm sau sunt la servici, așa că am lăsat camera de filmat pentru 30 de ore. Este impresionant cât de repede se dezvoltă. Din acest punct se vor dezvolta și mai repede, vor deveni plante serioase. Obiectivul tuturor plantelor este ca să se reproducă, să ajungă să facă flori, fructe și semințe. Acesta este și obiectivul meu și deci o să le ajut și le voi urmări îndeaproape. Au trecut câteva săptămâni de când am început acest proces. Totul a început de la niște semințe uitate într-o debara, mai bine de 10-15 ani. Semințe adunate de tata. Nu știam dacă mai sunt bune, nu știam dacă mai pot da viață, dar am vrut să încerc. Și astăzi rezultatul este aici. Plantele sunt deja dezvoltate,
au trecut de faza de răsărire, au apărut deja primele frunze reale și încep să se dezvolte cu adevărat. Dacă mă gândesc bine, totul a pornit de la semințe uscate care au așteptat în liniște ani de zile și totuși viața a rămas acolo. Între timp am testat și alte semințe din același lot. Unele au răspuns, altele nu. Dar fiecare test a spus o poveste. Roșii roz, inimă de bou, semințe fără etichetă, toate au fost puse la încercare. Unele nu au reușit și asta este realitatea. Dar cele care au pornit merg mai departe. Am luat o decizie importantă. Nu voi păstra toate plantele într-un singur loc. O parte vor merge la prietenii mei. Am deja câteva sute de plante. O parte le voi cultiva eu și Ugo în grădina lui, iar o altă parte le voi cultiva în ghivece. Nu vreau ca totul să depindă de un singur loc. Poate să apară o problemă. Boli, grindină, furtună. Așa șansele cresc foarte mult. Vreau neapărat ca în toamnă să am foarte multe semințe proaspete. Și m-am gândit la ceva. Acest soi nu poate să rămână fără nume. Este munca tatălui meu, ani de selecție, ani de răbdare. Așa că m-am gândit să-i dau numele Roșia lui Ardai sau Gigantul Ardai. Voi ce părere aveți? Dați-mi o sugestie. Care din aceste două nume s-ar potrivi mai mult? Dacă totul merge bine, în toamnă voi avea multe semințe proaspete de la diferite soiuri. Și de la acest soi, de la Gigantul Ardai sau Roșia lui Ardai, depinde ce nume o să-i dăm. Vreau ca aceste semințe să nu rămână doar la mine. Vreau să le distribui și la alte persoane, persoane interesate care vor să cultive legume obținute din semințe tradiționale. Membrii canalului vor avea acces prioritar la aceste semințe și le voi distribui pe măsură ce le voi obține. În fond și la urma urmei, prețul abonamentului la acest canal costă mai puțin decât un plic de semințe. Aceasta a fost prima etapă. De la sămânță veche la plantă vie. Creșterea adevărată de-abia acum începe și povestea continuă.